Matei avea 10 ani și își dorea de mult un câine. După luni întregi de rugăminți, părinții i-au luat unul de la adăpost, un cățel maro, pufos, cu o privire inteligentă. Matei l-a numit Max. Totul era normal, până într-o dimineață de luni. Matei se pregătea pentru școală, bombănind pentru că avea test la mate. În acel moment, Max s-a urcat pe pat și a zis clar: "Eu zic să spui că ai febră. Nimeni nu dă teste când ai febră." Matei a căzut din pat de sperietură. "Stai, tu vorbești?" "Evident, dar doar când părinții nu sunt prin preajmă. E un fel de contract canin." În zilele următoare, Max l-a ajutat pe Matei să copieze la mate, să scape de teme și chiar i-a dat sfaturi despre cum să impresioneze o fată de la școală cu biscuiți. Dar într-o zi, Max a decis să meargă și el la școală. S-a băgat în ghiozdan și a tăcut până în mijlocul orei de geografie, când profesoara a spus: "Care e capitala Portugaliei?" Iar din ghiozdan s-a auzit: "Lisabona, evident. Și spune-i că învață să pronunțe corect Taj Mahal." După acel incident, toți din clasă au crezut că Matei e ventriloc. A devenit celebru, a fost invitat la un concurs TV cu Max, câinele care știe geografie. Au câștigat premiul cel mare, un an de biscuiți și o excursie la Lisabona. Max a zis că a meritat.